Ciao ragazzi e ragazzi, numele meu este Denis. Astăzi vom începe o nouă serie alături de Sorin. De soare frate. O nouă serie de Relecraft. Și o să las pe Sorin să vorbească pentru că el s-a mai jucat, el se pricepe, nu ca mine un nubalou. Da, nu înțeles. De ce să nu? Și atât de cât e greu. Îi trebuie pietre? Sorin, îi trebuie pietre? Blueberry. Niște pietre. Deci ați auzit. Ați auzit, luăm pietre. Ai găsit gravel? Oh. Ma, dar nu găsesc mă și eu niciun gravel, nimica. Bă, nimic. De când? Mult timp, bă? Mamă, ce mă dungeon ăsta aici? Frunze colorate, Forță, unde ești? Nu, era să cad. Nu, n-am căzut adânc. Adică am căzut, dar n-am căzut foarte mult. Dacă continui tot așa, 2 zile supraviețuiesc, nici asta. Cred că până vine noaptea eu mor de 2 ori. Gata. Ia-ți-l. Cât trebuie? Mă, da, ei cu click dreapta, tu cu click dreapta, nu înțeleg. Da, cred că o să trească să schimb și eu setările astea. N-aș pară. Să-mi arăți cum după video. Să-mi arăți cum să le schimb după video. Na, uite Enderman, nu stă acolo. Fiind, am o bucată. Deci ia-ți mă mănâncă să dau în zona aia. Azi de regeneration. Stai în cel că am nevoie de puțin regeneration, că m-am lovit la picior. Click dreapta. Așa. Mă, știi care-i treaba, Sorine? Mă gândeam să încep serie de-asta, dar singur. Nu cred că mă descurcam. În copaci? Există vreun bloc în care nu se poate spawna vreun mob? Să înțeleg că nu. Mă, nu bag acum apoi episod click-urile. Mă să mă pe Discord să bag click-ul, dar nici las. Ce sunt? Plant fiber.
Fibrele sunt de plantezi? Nu. Da. Ce faci cu ele? Mă, ai 7 bețe, ne mai trebuie? Atunci mă duc să iau sugarcane-ul ăsta. Ne trebuie iau și eu sugarcane-ul ăla. Ai vrut? Am vrut, da. Atunci hai să mergem în clădirea asta să vedem ce. Să vedem cum murim. Mai înainte, până să dau drumul la filmare, era să mor și m-a salvat o sămânță, bă. O sămânță, m-a salvat o sămânță. Ce structura asta, Sorin? Faci parcurs pe aia. Ce e asta? Aha, încercăm să fac și eu ceva. Mă, păi și cum e ud în casa aia? Bă, eu sunt prost, nu pot să iau pietrele cu click dreapta și eu le spargem cu click stânga. Și după aia le luăm. Shutdown regeneration. Mă, să ne pun te-ai dus, mă. În casă. În aia abandonată aia. Mă, unde sunt eu nu e nicio casă. Nu e niciun mut pe aici. Cred că confunzi. Casă. Cum o văd unde ești? Eu mă referam la altă structură, nu la aia. Bă, cum dau și eu niște apă? Și mănânc și eu niște mâncare. Așa. Și ne... Da, și ne omoară ăsta, nu? Și ne omoară ăsta. Aha. Și ne omoară băiatul ăla, nu? Și de ce mi-e sete? De ce sunt thirsty? De ce sunt thirsty? Și mie sete că am băut apă, mă? Forță. Ori trebuie să o... Ce m-a speriat ăla? Ori trebuie să o purifici, să o faci... Nu știu cum. Sincer mă așteptam să deschid ușa una câte una, nu amândouă odată. Hello. Ce mă faci pe la etaj? Nimic. Soline, stăm aici pe timp de noapte sau vrei să ne apuce aventura? Vrei să mai facem ceva sau să opresc filmarea și eu dau drumul? Se face. Hai. Revenim când se face zi. Hai că am revenit. A văzut? Da. A văzut, Sorin, ceva interesant în partea aia și că vrea să meargă. Și eu mor de fric. Și avem în partea aia monstru din Loch Ness. Sorinei? Da. Ce e asta, mă? Sper. Pește pirania? N-am făcut cine știe ce pe în casa aia noaptea, că am adunat niște pietre, adică Sorin a adunat niște pietre, m-am uitat la el. Eu m-am uitat la el cum aduna. Cât mai departe, da.
Sorine, hipotermie. Asta fac hipotermie. Mi-e frig. Ce mă astea, mă? Hai în casă. Ce-s mă alea, mă? Aha, iarăși BTP. Hai, Sărine, bate-te cu ei, mai sunt și doi. Ne mai ducem la castelul ăla să stăm în casă așa și pe timp de zi. Am chiar o filmarea. Lasă-mă că ne riscăm aici, băgăm acolo. Speed. Uitați-mă la filmare, da. Îți dai TP? Sau dai o TP și risc să-mi dau TP la tine. Da, mai castelul acolo. Ce-o fi în el? Ne trebuie geamuri? Și era să sparg unul. Ce-i căsuța aia de lângă castel? Sorin. Dacă nu cred că ar fi o idee bună, că dacă mor și eu, s-a dus. Ne spawnează iar pe insula aia. Hai. Nu cred. La cap? O știi pe aia cu capul? Bun, Sărine. La 3 deschid ușa și fugim, da? Hai, 1, 2, 3. Hai la casă, Mai ai zis la casă, mă. Bă, dar mă mai filmăm mult pe aici. Nu la casă, hai la casă, hai la casă. Iar vine hipotermia după mine. Hai, Sonia, hai. Hai că te-ai jucat pentru o viață întreagă. Hai mai repede. Mai infativ. Păi mi-e foame. Fugi. Mai stă și ăsta sub mine. Dă că vin și eu, bani să scap de ăsta. Parcă mă răsești un porc acolo. Fai virus. Ok. M-a omorât Jengu. Uite, mă, că eu... Dă și mi TP repede la tine până nu mor aici sufocat. Mersi. Ce mă pun castelul ăsta? Deci... Ce-s creaturile alea? Sorine, ce-s creaturile alea? Și ce-s creaturile alea? Nu știi. Da, cred că vine încoace. Chiar că nu vreau să știu. Sorine, putem să luăm mâncarea asta? Putem să luăm... Era bună că era mâncare, dar... Crabul ăla de damage? Vrei să aflăm? Nu cred.
Oh, foculeț. Ia că să fi la foculeț. Chest is locked. Poți să sparg flacătul? Cred că nu. Fish. Ce înseamnă mountain fish? Fish de munte? Pește de munte sau ce e ăsta? Nu m-ar mira pe jocul ăsta dacă aș ține așa peștele la foc și să se facă. Nu m-ar mira. Era să iau și foc. Nu cred că se face totuși. Ai murit? Păi? Da, ia și fugi de acolo. Bă, dar e ceva interesant în castelul ăsta sau? Aha. Iar îți dai de pe. Bunii, e a 4 ore că murim. Sau a 5-a. Da. Mă, dar urcă-te, mă, de ce nu merge să te uși cu space? Am crezut că ți-o fac. Vreau să stau aici cu shift-ul, am crezut că te dăm un pic mai încolo să cazi. Mamă, ce mă acolo, te fac calamaria ritual pe acolo. Mă întreb oare ce e pe aici? Ce rețetele astea? Ce blocuri sunt pe aici noi? Poți să craftezi blocuri de barieră? Poți să trag... O, câți pești. Hai că eu vreau să merg. Eu mă uit pe aici. Mamă, ce mănânci agul ăsta de foc? Nu face așa ceva. Sorin. Nu pot să acolo. A, gata. Dragon Ball înceagă. Bă, păi și cum faci mă rost de dragon? Oasele de dragon. Cred că sunt... A, vreau să zic vești proaste. Nu mai știu drumul spre casă, dar dacă tot ești aici. Da. A, bine că eu îl urmăresc pe Sorin. Sorine iar fac hipotermie. Era. Ce era acesta ăsta? Până? Deocamdată. Ce-s fantomele alea? Sorine, mai știi ce ți-a zis adineori că face hipotermie? Lasă-mă, stai că mă risc. Da, hai în casă să fac și outro. Să închei și eu episodul. Ai, ca de primul episod, las că facem un al doilea. Bun, stai aici, stai pui. Așa, bun. Asta a fost și episodul.
Noi ne revedem data viitoare. Următorul episod va fi pe la Marius, era să zic, la Sorin pe canal. Dacă îmi va da link-ul pentru canalul lui, să-l pun și acolo în descriere, ar fi genial. Hai. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!